Bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Acesta nu este un review la telefoane și este un review la Huawei FreeBuds 4. Hai să vedem despre ce este vorba. Am petrecut un weekend întreg folosind aceste căști Huawei FreeBuds 4 și le-am testat exact ca și pe FreeBuds 4i. Am ieșit afară, am fost cu metroul, am fost în gălăgie și a trebuit să le testez pe mai multe telefoane. De ce? Pentru că mi s-a părut ceva ciudat. Ăsta este un telefon pe care îl folosesc zi de zi. Restul sunt adunate pe la birou, prin casă, prin cutii și așa mai departe. Am observat că aceste căști se aud puțin diferit, evident în funcție de telefonul sau device-ul la care le conectezi. Iar acest lucru este bine știut pentru că în cazul în care există incompatibilități între codecul căștilor, oricare ar fi ele, și codecul telefonului, oricare ar fi el, există discrepanțe mici de tot în calitatea sunetului, calitatea semnalului și așa mai departe. Testându-le pe telefonul meu principal am zis, băi, se aud bine, se aud decent, dar am avut o curiozitate și am vrut să mi-o satisfac. Așadar am scos o roabă de device-uri și le-am conectat la fiecare în parte. Hai să vorbim prima oară despre specificațiile tehnice și ceea ce scrie în fișa lor, iar mai departe să vorbim despre calitatea audio. Cam așa arată Huawei FreeBuds 4. Este o carcasă gri, există și pe culoare albă sau roșie, este o carcasă rotundă și plată, puțin diferită față de cea a celor 4i. În schimb, funcționalitatea este similară. Ambele se deschid prin partea de sus, ambele au LED de status aici pe partea frontală. 4i are sigla pe față, în timp ce 4 normal are sigla pe spate. Alimentarea se face pe la baza carcasei, iar butonul de pairing este în continuare pe partea dreaptă. Hai să vedem și diferențele căștilor în sine. FreeBuds 4 arată ca niște căști clasice, nu acele căști care intră în ureche și au acel cauciuc. Nu putem să schimbăm cauciucurile pentru a adapta dimensiunea la mai multe urechi. În schimb, genul acesta de căști am văzut că sunt compatibile, să spunem așa, cu mai multe tipuri de ureche. Hai să vorbim despre baterie. 30 de mAh per cască și 410 mAh carcasa. O singură încărcare ar trebui să te țină undeva în jurul a 4 ore fără Active Noise Cancellation și 2 ore jumătate cu Active Noise Cancellation. Dacă le și încarci, 22 de ore fără ANC și 14 ore cu Active Noise Cancellation. Timpul de încărcare este de o oră pentru căști și o oră pentru case fără căștile băgate înăuntru. Avem drivere de 14,3 mm. Mai rar această dimensiune în zona aceasta de preț. De asemenea, ca și în cazul căștilor 4i, avem control cu touch, adică swipe, tap și double tap și long tap. Vom vorbi imediat despre aceste funcționalități. Avem și senzor de purtare. Practic, când le pui în ureche, căștile încep să cânte, când le dai jos din ureche, muzica se pune pe pauză. Avem conectate Bluetooth 5.2 și funcție de Active Noise Cancellation, Call Noise Cancellation. Sunt și rezistente la apă pentru că avem protecție IPX4, dar acest lucru este valabil doar pentru căști în sine, nu și pentru carcasă. La fel ca și în cazul căștilor din episodul trecut, putem să folosim AI Live, unde sunt înregistrate. Hai să le conectăm. Tot ce trebuie să facem este să deschidem capacul și imediat
uite că au apărut, sunt conectate, avem 100% în stânga și 100% în dreapta, iar case-ul mai are 70%. Interfața este destul de simplistă, avem o listă cu toate device-urile pe care le-am conectat. Putem să activăm noise cancelling cu acest switch și să-i schimbăm modul. Mai jos avem calitatea sunetului, de unde putem activa apeluri HD sau putem modifica basul și înaltele, însă nu este un equalizer în adevăratul sens al cuvântului, este mai degrabă un boost. Gesturi, aici poți vedea gesturile și poți modifica doar double tap pentru stânga și pentru dreapta. Există opțiunea de Find My Earphones, unde dacă apăs, pot să o găsesc pe stânga, pot să o găsesc pe dreapta sau evident pot să le activez pe amândouă. Îi dăm play și uite, ceva de genul ăsta se aude. Aplicația este foarte simplistă, inițial nu am folosit-o, dar v-am arătat-o și vouă pentru că eu sunt mulțumit cu setările din fabrică, să spunem așa, cu setările stock. Hai să vorbim acum despre calitatea sunetului și aș vrea să încep cu construcția căștilor în sine. De ce? Pentru că modelul acesta nu au aceste dopuri de cauciuc. În momentul în care folosim genul acesta de căști, le băgăm în ureche și se creează efectul acela de vid. Pe partea cealaltă, când folosim această construcție clasică, le punem în ureche și aerul are loc să treacă și pe lângă. Deci practic nu este sigilată acea zonă. Pentru izolare, clar, genul acesta de căști sunt mult mai bune. Însă, pentru calitatea audio, personal prefer acest tip de cască. Când vine vorba de calitatea sunetului, aici contează foarte mult și sursa semnalului, dar și genul de fișier pe care tu îl folosești. Motiv pentru care am conectat căștile la mai multe dispozitive. Am aici un iPhone SE cel original, un XS Max, un Sony destul de vechi, un XZ Premium, un telefon entry level de la Xiaomi și în final un Samsung S10e care și el este destul de vechi la rândul lui. Motivul pentru care am făcut acest test este că am observat inițial, când l-am conectat doar la S10e, că sunetul este foarte modificat de la o melodie la cealaltă. Și nu este pentru că nu avem funcție de normalizare a volumului, ci pentru că ba ascultam muzică din memoria telefonului, ba puneam muzică de pe YouTube, ba puneam muzică de pe YouTube Music și așa mai departe. Sursa era diferită și experiența audio din nou diferită și atunci am zis, n-are cum să fie vina căștilor. Hai să le testez pe mai multe dispozitive să văd care este treaba cu situația aceasta. Și am observat că aceste căști se aud extraordinar de bine pentru această zonă de preț și bineînțeles nu sunt catalogate ca niște căști hi-fi, dar sunetul este curat, este rotund, căștile nu au tendința să accentueze basul sau în altele, așadar sunetul reprodus de aceste căști este sunetul pe care a dorit cel care a făcut mix master atunci când a înregistrat melodia. O situație pe care o întâlnim cu toții este următoarea. Conectez o pereche de căști la telefon, pe un telefon se aud bine, pe un telefon se aud nu atât de bine, nu neapărat rău. Acesta este codecul pe care îl folosesc căștile, iar eu le-am testat pe LDAC, aptX și aptX HD și pe toate s-au auzit bine, în special pe acest Sony, însă nu știu să vă spun motivul pentru care Sony a dat cel mai curat sunet în favoarea unui iPhone X, unui iPhone 11 pe care nu l-am la îndemână sau al lui Samsung, în ideea în care majoritatea folosesc același codec cu excepția lui iPhone. Este singura pereche de căști care m-a mulțumit din punct de vedere al calității sunetului prin Bluetooth. Nu contează device-ul. Se aud clar, se aud cristal, pot să aud sunetele din fundal, pot să aud sunetele din prim plan. Basul se separă foarte bine de restul melodiei. Vocile, mai ales vocile feminine, se aud din nou cristal, se aud bine, iar experiența pe care o ai este una foarte caldă. Cam asta ar fi de spus despre Huawei FreeBuds 4. O pereche de căști care nu doar că mi-a plăcut, ci mi-a întrecut
așteptările. E bine, cam asta ar fi pentru ziua de astăzi. Până data viitoare știți ce aveți de făcut, nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și dați-vă cu părerea despre aceste căști în secțiunea de comentarii de mai jos. Voi ce folosiți? Căști de genul acesta sau căști cu fir în continuare?